Salut, sunt Evelina și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story, de la reprezentant al Ministerului Industriei Ușoare la Stockholm, în vremea lui Ceaușescu, la Căminul de Bătrâni din Mircești. Acestea sunt reperele destinului inginerului Romeo Holban. Mă numesc Romeo Holban. Sunt născut în Iași, crescut în Iași, educat în Iași, la Liceul Negruț. Am terminat facultatea de industrie ușoară și am ajuns inginer. La un moment dat am fost propus pentru să fiu reprezentantul Ministerului Industriei Ușoare la Stockholm, în Suedia. Aveam un copil născut și mai era și al doilea născut, dar aveam mic, aveam 2 ani, 2 ani și jumătate. Eram perioada de tranziție. Deci erau lucrători de comerț exterior care făceau facultatea de comerț. Dar noi, Ceaușescu, a avut în vremea aia ca cei care vor fi lucrători sau, mă rog, așa zic și lucrători de comerț, să îmbine și utilul și cunoștințele pe care le-a căpătat în facultate. Deci eu, ca inginer textilist, am învățat și treaba de comerț exterior la Ștefan Gheorghiu. Acolo am dat examen. Acolo am dat examen în politică, în primul rând. A trebuit să învăț. Și care era părerea dumneavoastră sinceră de atunci, dacă... Nu mi-am pus niciodată. Vă plăcea ceea ce vi se spunea? Le semănau pe sufletul dumneavoastră? Nu era pe sufletul meu, dar trebuia să ne învăț. Era o chestie automată. Deci nu era... Dar opinia noastră politică și care era în vremea aceea? Nu aveam nicio... Nu se cunoaște. Deci eu nu aveam nicio opinie. Cum? Nu. Deci eram membru de partid. Dar, pur și simplu, eram numai membru de partid, plăteam o cotizație. Și atât. Dar erați de acord cu politicele Nu mă băgam în politică. Nu, cum gândeați dumneavoastră? Că eu pot să nu spun la nimeni și să spun este o mare porcărie ce se întâmplă. Sau din potrivă, este un lucru minunat ce se întâmplă. Mă gândesc la întrebarea dumneavoastră. Oricum nu-mi plăcea, pentru că eu eram în Suedia și mergea că aveam delegați care veneau în România și eu trebuia să trimit. Era o vreme grea pe vremurile alea, deci anii 80. Deci știu. Așa. Trimiteam pachete cu mâncare pentru copil și pentru soacră. Fratele meu, care era mai mare cu 13 ani, m-a turnat la securitate. A turnat la securitate, precum că eu ar vrea să rămân în Suedia. Pe motivul ăsta, securitatea nu am mai dat viză. Nici internă nu mi-a mai dat nici viză externă, deci n-am mai putut pleca. Am trebuit să-mi găsesc alte munci. De unde știți că fratele dumneavoastră a fost cel care v-a turnat? Știu de la nepoții mei. Ce v-au spus nepoții dumneavoastră? Mi-a spus că fratele meu că regretă că m-a turnat la securitate. Într-un fel sau altul am tras concluzia că și fratele meu era un fel de informator al securității sau o persoană care era în legătură cu securitatea. Fratele dumneavoastră unde lucra? Fratele meu era maestru electrician la uzina metalurgică Iași. În Suedia, pe lângă faptul că trebuia să răspund la toate cerințele Ministerului Industriei Ușoare, mai aveam MMC-ul, MICH-ul, ICECOP-ul, IDEXIM-ul, erau firme de comerț exterior de care eu eram răspunzător direct în fața celor care mă trimiseseră. Și acolo în Suedia era singur? Era singurul român? Nu, mai aveam un coleg. Fusese o agenție mare. Fusese o agenție de 13 persoane, unde rămăsesem 2 persoane, eu și cel care ținea locul de șef. Noi stăteam în ambasada României din Stockholm. Fiecare avea un apartament
Iar la ora 5, când se termina programul la ambasadă, toată lumea intra în casă. Adică urca pe scări, intra în casă și nu mai ieșea de acolo până a doua zi. Asta era programul. Adică nu ne vizitam. Singurul om cu care ne-am mai zis era consul român în Suedia. Și ne mai vizitam cam. Vă țineți minte cum îl chema? Anton. Anton? Da, Nicolae Anton. Primeam, într-adevăr, niște bani buni, adevărați, cu care ne făceam cumpărăturile la Portul Liber, la Copenhaga. Era mai simplu să cumpere o sticlă de whisky în Suedia decât să cumpere sticlă de vin care venea din România, care era importată din România în Suedia. Adică era mai ieftin o sticlă de whisky de 1 kilogram, pe când o sticlă de 3 sferturi, să spunem, 750 de litri, era mai scumpă decât o sticlă de whisky. Și atunci ne permiteam să cumpărăm de la Portul Liber cât o sticlă sau două de whisky. Soția mea și cu soția consulului ieșeau la plimbare, unde mergeam la cumpărături. Erau tot felul de magazine, ce să vă spun, e altă lume în Suedia, e altă viață în Suedia. Și eram foarte încântați. De exemplu, ne puteam cumpăra blugi, pe vremea aia era o mare realizare, dacă puteai să-ți cumpări o pereche de blugi original. Noi ne puteam cumpăra de la reducere niște blugi, de exemplu, foarte ieftine. Prima mea aventură ieșire din ambasadă a fost să rezolv reclamații a unei firme Tehnoforestului, să rezolv o reclamație din asta, care nu era chiar simplă și nu chiar avea chiar ceva de care te poți lega sau zice. Pentru că noi exportasem în Suedia la timpul ăla un vagon cu pătuțe pentru noi născuți, pe care le vopsisem lacrimi color și imediat după aceea am zis noi că s-a uscat lacul și l-am învelit cu hârtie și hârtia aia se prinsese de lac. Și acum eu trebuia să rezolv problema, Cum rezolvi problema asta, Holman, tu? Deci era vorba de firma Ikea, care era una dintre cele mai mari din Suedia și care avea un depozit imens. Că așa eram priviți, ca niște seculiști. Nu v-ați întrebat de ce erați priviți așa? Nu ne-am întrebat la timpul ăla de ce eram priviți, dar acum am dat seama de ce eram priviți așa. De ce erați priviți așa? Pentru că veneam dintr-o țară socialistă. Reprezentantul Taron, care era în Stockholm, a rămas cu familie cu tot în Stockholm. Și am avut o scripire, dar a fost o scripire scurtă de moment. Adică să rămâneți? Da. Dar niciodată nu am fost convins să vă rămân acolo. Toate după aia am regretat. V-a fost frică sau? Nu mi-a fost frică, dar mă gândeam ce-o face copilul ăla care îl lăsasem acasă. Fratele dumneavoastră a fost membru de partid? El a fost membru de partid. El a fost membru de partid și cred că a fost unul dintre cei care l-a arătat pe dânsul. A fost ciripitor. De ce credeți că v-a turnat? De ce cred eu că m-a turnat? Au existat motive obiective sau pur și simplu? L-ai pe fratele matale, l-ai plecat nu în Suedia, în altă parte, undeva. Te aștept să-ți trimită, nu știu, luna de pe cer sau să-ți trimită ceva. Iar acel frate sau acea rudă care e cu tine nu-ți trimite nimic sau nu se zizează treaba asta și nu da seama la treaba asta. Mare lucru, adică Vreau să pun o întrebare. Da. Mai cunoscut pe mine în
înainte de a veni aici? Nu. Atunci unde ești permis să spui că unde eram director? Aia, am vorbit împreună și... Am vorbit azi de des unde trebuie. Anului 4, că la sfârșit... În ce an se întâmplă asta? La sfârșit, stați numai un pic, că la sfârșitul anului 5 am avut primul copil care a fost o fetiță. Se numește Cristina Gabriel. Și în ce an s-a născut? Nu știu să vă zic an, dar pot să vă spun că are acum 37 de ani. Mulțumesc. Da, mai am și un băiat care e plecat în China. Lucrează ca agent în China, are firmă în China. Vorbește chineza. Adică pot să mă mândresc. Toate că el e foarte căpos. Adică cu el m-am... Mă iertați. Cu el m-am văzut niciodată. Cum? Nu am văzut niciodată de când sunt pe aici. Procesul de divorț între mine și nevasta mea. Adică după câte propusem eu pentru ea, nu numai pentru ea, pentru familie în general. Pentru mine a fost ca un șoc. Ca o lovitură, ca o palmă. După câți ani v-ați despărțit? Cât ați trăit împreună? 26 de ani. A fost vina mea, numai din vina mea s-a pronunțat procesul de divorț, pentru că eram cel vinovat, eu eram cel în abatere. Eu eram vinovat pentru că când găsisem o doamnă, ca să le zic altfel. Dumneavoastră ați fost de vină. Da, eu am fost la vinovată. Și nu... Dar nu a fost apreciat niciun gest pe care l-am făcut-o bun acolo. N-ați încercat să mă împăcați cu soția? Chiar dacă aș vrea să mă... Nu mai putea să mă împăcam. Acum m-aș mulțumi dacă aș putea să întrețin o relație cât de cât cu copiii mei. Copiii vă vizitează? Nu. Nu, dar în ultima discuție pe care am avut-o eu cu fiimea mea, și-a exprimat dorința că s-ar putea să vină cândva în august încoace. Dacă aveți cumva ocazia vreodată în viață să ajungeți în Suedia, să vedeți o altă civilizație, altfel de oameni, Da. așa, vă spun că cu cea mai mare, cum să vă spun, cu cea mai mare plăcere sau cu cea mai mare dragoste să vă duceți în Suedia, să vedeți cum trăiesc și alții. Care ar fi cel mai mare regret al dumneavoastră? Când am rămas în Suedia.